Poc, l-am împușcat pe cameraman. Salut, prieteni! Aduc puțin cu personajele din vechile filme polițiste românești? Da, nu prea. Sunt un comisar moldovan la fel de fals pe cât erau și filmele cu el. Pălăria e însă autentică. Imediat după război, când au avut loc aventurile următoare, era la mare modă. Iată ingredientele următoarei drame. Cea mai mare spargere din România, hoți cu mitralieră atacând în plin centru Brașovului și un comisar nemilos. Din păcate, până acum, pe acest subiect s-au făcut doar filme în regia lui Sergiu Nicolescu, plină de minciuni gogonate și de propagandă comunistă deșanțată. Dar să încercăm, măcar acum, să dăm de urma adevărului. Ei bine, ne întoarcem în timp. După amnistia, dată de regele Mihai în septembrie 1944, pușcările aproape că s-au golit de infractori. Războiul încă nu se terminase pe frontul de vest, iar scena politică era în fierbere în România. Comuniștii ilegaliști, pungașii mărunți și escrocii s-au trezit liberi pe străzi, gata să-și facă de cap. Haosul de după război le-a priit de minune infractorilor. Aveau la dispoziție arme, uniforme militare, iar foștii curcani fuseseră uciși pe front. Forțele de ordine nu făceau față noului val de bandiți, în plus, mulți dintre polițiști erau mână-mână cu infractori. Bucureștiul era împărțit de lumea interlopă în zone de influență, iar răufăcătorii se războiau pe stradă ca în filmele americane. În Brașov, lucrurile nu stăteau chiar atât de rău, totuși s-au înregistrat destule tâlhării. În 1945, brașovenii se temeau de banda poreclită Zorro. Puțin mai îndrăzneau să iasă seara pe străzi neînsoțiți, iar porțile se ferecau după lăsarea întunericului. Din bandă făceau parte 17 tineri, între 16 și 20 de ani, cărora abia le ieșiseră tuleele. Mascați, aceștia atacau prăvăliile, trecătorii, casele avute și comercianții mai de soi din oraș. Cei mai șmecheri dintre ei lăsau în urma lor câte un Z scrijelit cu cuțitul pe perete. Până să fie prinși, au reușit să dea 11 spargeri mai importante și zeci de furtișaguri mărunte. Au fost arestați în decembrie 1945, dar banii nu au fost recuperați niciodată. Tot în 45, în vară, fuseseră arestați niște infractori care s-au deghizat în polițiști. Sub pretextul că percheziționează casa unui dușman al poporului, un morar din Codlea, i-au spart casa de bani. Începuse lupta de clasă. De frica autorităților, care vânau legionari și pe toți dușmanii Partidului Comunist, brașovenii au căzut de multe ori în plasa escrocilor deghizați în polițiști. Mai ales că în vara anului 1945 începuseră deja procesele legionarilor și sașilor care au adăpostit soldați nemți după întoarcerea armelor și intrarea armatei sovietice în țară. Totuși, era de neconceput ca niște comisari de poliție să organizeze jafuri. Se mai întâmplase ca unii polițiști să fie implicați în afaceri necurate, dar ideea că proaspătul ministru de interne, comunist, angajează în astfel de posturi gangsteri periculoși, nu i-ar fi trecut nimănui prin minte. În 1945, România începe să se rotească în malaxorul comunist, care scoate la suprafață toate gunoaiele din drojdia societății. Teohar Georgescu, unul din primii lideri ai comuniștilor români de după război, trăise într-un anturaj de infractori. Din biroul său de ministru de interne, era interesat să achiziționeze devize, cocoșei de aur, să facă avere, dar și să apară în presă ca erou al luptei cu infractorii. Lumea politică și cea interlopă se amestecase. Așa că s-a gândit să-și cheme doi foști colegi de celulă, Constantin Cairo și Florica Dumitrescu, pentru a-l ajuta să-și consolideze puterea. Iată cum povestește Traian Tandin, autorul bestsellerului Jafuri celebre din România, întâlnirea dintre cei trei. Când acesta i-a chemat, au venit spășiți, crezând că urmează să-i linșeze. Când colo, el le-a spus: uite,
Nu v-am uitat cum am trăit împreună în pușcărie și vreau, după stilul american, să vă fac polițiști și să-mi aduceți toți hoții la picioare. Cei doi gangsteri nu numai că i-au mulțumit cu plecăciuni, dar normal au făcut imediat cerere să intre în Partidul Comunist, cereri semnate pe loc de ministru. Doi mari infractori s-au văzut liberi, ajuns în haine de comisari, era ca și cum ai pune lupul paznic la oi. Voinescu și Cairo au devenit șef la circumscripția 1, respectiv circumscripția 2 din București. Georgescu, ministrul de interne, a explicat că, fiind spărgători de meserie, cei doi puteau ajuta la anchetele făcute de poliție. Banditul Cairo era foarte cunoscut în lumea interlopă, alegându-se cu această poreclă pentru furtișagurile făcute în Egipt. Protejați de carnetele de partid și de legitimațiile de comisar, nu după mult timp, cei doi au revenit la vechile metehne, jafurile. Pentru prima lovitură și-au ales, nu o să vine să credeți, ca țintă chiar sediul Băncii Naționale din Brașov. Și pentru ca lovitura să aibă succes, l-au cooptat pe cel mai experimentat spărgător de seifuri al vremii, Florică Florescu. Florica ăsta era un personaj aproape legendar, ale cărui aventuri infracționale făcuseră deliciu presei interbelice. Spărgea casele de bani în cele mai ingenioase moduri și își regiza mai ales alibiurile desăvârșit. Spărgea noaptea o bancă la Galați și a doua zi avea cel puțin 5 complici care jurau că i-au fost parteneri la o partidă de poker la București. Sau chiar că au schiat împreună la Predeal. Din acest motiv, fusese numit de ziare hoțul schior. Puteți vedea aici câteva bucăți de ziare în care domnul hoț schior era prezentat în articole foarte detaliate. Iscusința lui Florică era atât de cunoscută încât nu odată a fost menționat în operele unor scriitori. În piesa Experimentul de Ion Băieșu, un bătrân avocat povestește următoarea întâmplare. Într-o noapte, pătrunzând într-o bancă, ajunge la seif și dă de altă bandă care lucra de zor cu aparatele de sudură, cu rângile, făcându-și zgomot și foarte multă mizerie. Scârbit, Florică îi dă la o parte, scoate tacticos sacul de la cravată și deschide casa de bani în 2 secunde. După care le strigă celorlalți: dobitocilor, învățați să lucrați curat. Multă lume îl vedea chiar ca pe un haiduc modern. În romanul Incognito de Eugen Barbu, un funcționar dintr-un minister în timpul dictaturii antonesciene îl descrie astfel: în materie de escroci, scumpul meu, îl prefer pe Florică Florescu. Acest individ a tras niște hold-up-uri ca în America, cel puțin omul despre care îți vorbesc își risca pielea, ataca băncile, pe când ăștilalți, Skoda, Malasca, Auschnitt, Carol al II-lea, făceau ca cealmale. Evident, e vorba de niște celebre afaceri de corupție ale perioadei interbelice. Revenit în țară după câțiva ani de absență, Florescu cunoștea Brașovul. În toamna anului 1939 a fost capturat de jandarmii CFR în gara Brașov. Asta se întâmplase după o luptă cu revolvere dusă chiar pe calea ferată la care asistaseră încremeniți călătorii de pe peronul principal. Evadase de puțin timp din Palatul de Justiție și era căutat în toată țara. Atunci, atât el cât și tovarășul său, un anume Petre Petrescu, au fost răniți. Justiția s-a dovedit incapabilă să-l arunce pentru prea mult timp în pușcărie, iar războiul a oferit o șansă să dispară pentru un timp în străinătate. Alături de cei doi comisari de poliție, mascați și înarmați, au atacat sediul BNR din Brașov. Acesta se afla în acele vremuri pe strada Porții, actuala strada Republicii, acolo unde astăzi își are sediul parchetul. După cum vedeți, mi-am luat și o mică recuzită ca să vedeți cum i-ar sta unui spărgător în fața sediului Băncii Naționale, fotografiat în acea perioadă cu un machine gun în mână. Înfiorător, nu? Spre deosebire de mine, care am folosit o armă de jucărie, nu? Mă credeți, ce Dumnezeu, ei au folosit arme adevărate, ba chiar lucrurile s-au petrecut dramatic, paznicii au fost împușcați și au folosit chiar dinamită. Vă dați seama că pe vremea aia strada Porții Republicii era o zonă pe care circulau mașini, cum vedeți în filmulețul din spatele meu. Casa de bani a fost tăiată prin placa din spate cu un instrument special numit gură de lup. Tăierea preților de oțel stratificate pentru a ajunge la compartimentele cu bani necesita un procedeu aparte în care Florescu era specialist. Hoții au fugit cu o sumă imensă. $1.000.000 și 300 de cocoșei de aur. Polițiștii brașoveni au intervenit mult prea târziu ca să-i prindă. Multă vreme s-a discutat despre jaf. Totuși, presa brașoveană din acele vremuri a tăcut.
Vechiul cotidian Gazeta de Transilvania dăduse faliment cu un an în urmă, iar proaspătul ziar Comunist Drum Nou prefera să publice informații laudative doar despre discursurile astea pompoase al lui Teohar Georgescu, iar despre infracțiuni eventual niște găinării mărunte. Uitați aici o bucată dintr-un ziar Drum Nou cu un mega discurs al ministrului de interne Teohar Georgescu, tatăl infractorilor. Și pentru că am ajuns din nou la numele ministrului comunist, să-i facem o mică prezentare. Fost ucenic tipograf, protectorul gangsterilor comisari, era la rândul său un gangster. Însă nu unul care lucra la scară mică, ci la o scară foarte mare. Banda lui se chema Partidul Muncitoresc Român. Teohar Georgescu fusese școlit de NKVD în URSS în timpul războiului. Ca un spion care se respectă, a ajuns ministru de interne, ca om al comuniștilor și, bineînțeles, ca om de paie al sovieticilor, pe 6 martie 1945 pentru a pune umărul la comunizarea instituțiilor de forță. Omul ăsta a făcut lucruri îngrozitoare. A reprimat rezistența din munci, a exterminat conducerile partidelor istorice, a distrus biserica greco-catolică, în fine, o mulțime de crime. Timp de 7 ani, cât a stat în fruntea ministerului, a folosit asasinatul în masă ca mijloc de impunere a puterii politice, într-una dintre cele mai sângeroase perioade din istoria recentă a țării. Revenind la Marea Spargere din Brașov, trebuie menționat că gloanțele și amprentele rămase la locul faptei ar fi ușurat foarte mult munca anchetatorilor. Mai abil decât ceilalți doi camarazi, Florescu și-a luat partea și a fugit în Franța, pierzându-și urma. Nu s-a mai auzit niciodată despre el de atunci. Și-a lăsat totuși un înlocuitor în bandă, Istrate, tânărul ucenic al lui Florescu, care învățase deja toate tainele meseriei și îl putea înlocui cu succes. După marea reușită de la Brașov, rămasă de atunci în istorie drept spargerea de bancă de la care s-a furat cea mai mare sumă vreodată în România. Deci după marea reușită de la Brașov, Voinescu și Cairo, ajutați de Istrate, au luat la țintă alte filiale BNR din țară. Nu de puține ori, loviturile grupării s-au soldat cu pierderi de vieți omenești. Au apărut însă neînțelegeri în grupul de nelegiuiți. Istrate s-a considerat nedreptățit la împărțirea prăzilor și atunci când a fost agățat de comisarii poliției, a trădat. Speriat că îi se vor pune în cârcă și faptele colegilor săi, a dat în vileag locul și ora la care urma să aibă loc noua lovitură. Cazul a fost rezolvat de Brigada Fulger, despre care vom vorbi în continuare, condusă de un comisar celebru în acele timp, Eugen Alimanescu. În urma pontului, brigada lui Alimanescu a aflat care va fi următoarea spargere a lui Voinescu și Cairo, aceștia fiind prinși în flagrant. În ziare, evenimentul a fost prezentat dramatic, dar fără prea multe detalii. S-a relatat că, înconjurați de poliție, cei doi spărgători au preferat să-și tragă câte un glonț mortal unui altuia. Sună romantic? Plus, nimeni nu a vorbit de faptul că cei doi erau membri ai Partidului Comunist. Dar, și de aici va trebui să discutăm puțin de treaba asta, având în vedere felul în care acționa comisarul Alimanescu, care executase pur și simplu cu sânge rece numeroși infractori prinși asupra faptului, scenariul unei sinucideri reciproce, după mine, este puțin credibil. În plus, supraviețuirea celor doi l-ar fi pus în mare pericol pe însuși ministrul de interne, prietenul bandiților, pe care angajase chiar el în poliție. Alimanescu, care era prezentat în ziare ca un erou, era de fapt un ucigaș cu sânge rece. Mulți comparau brigada sa cu celebrii incoruptibili conduși de Eliot Ness. Așa era în America în perioada prohibiției, cu o trupă din asta de polițiști care pușcau gangsterii și făceau ordine în vestitul Chicago. Mă rog, nu că ar fi fost Bucureștiul în Chicago și nici Brașovul în New York, dar în vremea aceea presa încă își mai permitea să prezinte anumite aventuri astea polițiste, mai ales în ziarul Universul. Devenise renumit comisarul acesta de care vorbim, Alimanescu, pentru că nu de puține ori îi împușcase pe infractori. Iată că povestea mea, aparent polițistă, este mai degrabă un horror cu monștri.
nu prea sunt personaje pozitive. Alimănescu se născuse în Slatina și după 4 clase primare făcuse un curs de contabilitate. Încorporat în 38, este decorat pentru bravură pe frontul din răsărit. Eliberat din armată, se angajează informator diurnist al poliției. În același timp devine membru al Partidului Comunist. La câteva luni de la intrarea în poliție a avansat și numit șeful echipei Fulger, iar în 1946 ajunge chestor în Direcția Generală a Poliției. Brigada Fulger, care acționa sub comanda lui Alimănescu, era compusă din 22 de polițiști, majoritatea tineri, aleși personal de comisar chiar de pe băncile școlii. Brigada beneficia de arme automate și de 2 mașini rapide. O premieră pentru Poliția Capitalei. Ideea înființării echipei a venit comisarul Alimănescu după ce, în urma mai multor arestări pe care le făcuse, a constatat că infractorii, beneficiind de corupția sistemului juridic, de avocați foarte influenți și puternici, erau rând pe rând deliberați din motive cum ar fi grave probleme medicale sau bună purtare. Parcă am mai auzit din astea. Mai mult, în unele cazuri, pedeapsa era mult prea mică în comparație cu gravitatea faptelor. Și de astea am mai auzit. Ca să vezi, nimic nu e nou în țara asta. Chiar dacă în presa postbelică bandiții erau stârpiți de brigada comisarului în urma schimburilor de focuri, în realitate, de multe ori, răufăcătorii erau practic asasinați. În așa fel încât niciodată nu existau alți martori în afară de comisari. În rapoartele brigăzii se menționa că au vrut să fugă de sub escortă, sau chiar că ar fi deschis focul asupra polițiștilor. De fiecare dată un reprezentant al presei se afla de față după confruntare, iar comisarul se asigura că în fotografie, alături de cadavrele infractorilor, va apărea o pancartă prin care lumea să știe că brigada Alimănescu își făcuse datoria. Evident, mai multe voci de magistrați au criticat măsurile lui Alimănescu. Pentru oamenii de zi cu zi, însă, comisarul era o legendă vie, o speranță, iar asta era cel mai important lucru în ochii autorităților. Alimănescu a fost poreclit terminatorul, comisarul de fier, fanaticul. Avea mulți dușmani care au încercat să-l asasineze, dar era bine păzit de oameni din echipa lui. După execuții, relatările din presa vremii sunt redate prin prisma unor înfruntări pe viață și pe moarte între justițiarul Eugen Alimănescu și tâlhari. Reporterul Mihail Ghimici, în rubrica sa Întâmplări din Capitală, în Universul, publică numeroase fotografii și relatări ale isprăvilor brigăzii Fulger. În imagini, Alimănescu apare într-un pardesiu alb cu o mitralieră în mână și cu 2 pistoale la brâu, asemenea unui cowboy, sau stând în picioare lângă leșurile întinse ale bandiților. Relatările sunt pline de bilanțuri ale bandiților împușcați, arestați, ale prăzilor recuperate. Ghibaj monitor, tot soiul de arme, țintași fără de pereche, iar pe deasupra dotat cu mare curaj, era și de așteptat ca în scurt timp cei mai temuți bandiți să-i cadă victime. Scria reporterul de care vă spuneam din Universul Ghimici în 1946. După înființarea Direcției Generale a Miliției, în 23 ianuarie 1949, Alimănescu a fost încadrat cu gradul de major și funcția de șef al Serviciului 4, Bande, Direcția Miliției Judiciare. Serviciul era unul dintre departamentele aparatului de stat comunist implicat în acțiunile de urmărire și neutralizare ale partizanilor anticomuniști, oamenii care luptau în munți împotriva instaurării regimului comunist prin forțele de ocupație sovietică. În această calitate, chiar Alimănescu a fost cel care i-a executat pe deținuții politic, fără proces. Un fel de ucigaș cu simbrie al comuniștilor. Securitatea se ocupa de găsirea unor locuri izolate și chiar săpa gropile comune. Echipa noului major era însărcinată cu execuția. În unele cazuri, conform documentelor din arhivă, pentru a nu face prea mult zgomot, i-au strangulat cu sfori pe deținuții politici. Uneori în grabă îngropau fără a le mai scoate lanțurile de la picioare și cătușele. Există dovezi că numeroase documente de secretizate ale fostei securități că lucrurile s-au întâmplat în acest fel sinistru. În iulie 1950, echipa Direcției Miliției Judiciare, condusă de majorul Alimănescu, urmărind o bandă de hoți care sustrăseseră, furaseră, deduseră o spargere la o vilă din Sinaia și furaseră mai multe bijuterii prețioase, deci echipa lui Eugen Alimănescu a ajuns la Timișul de Sus. Au lăsat mașina la postul de miliție, după care au urcat în spatele unei vile situate lângă șoseaua națională. După câteva ore de pândă, au zărit 2 ofițeri sovietici ieșind din clădire. Alimănescu, convins că sunt hoți și că s-au îmbrăcat așa ca să nu fie descoperiți, a deschis focul, doborându-i. Când s-au apropiat, pentru că unul încă mai respira, un membru al echipei a tras 2 gloanțe în cap de aproape. De fapt, cei 3 presupuși hoți
erau chiar ofițeri sovietici. Greșeala a vrea să-i fie fatală lui Alimănescu. La ședința organizației de partid a Direcției Miliției Judiciare din 26 mai 1951 a fost exclus din partid. La scurt timp e arestat de securitate. Referatul de excludere din partid menționează o serie de alte fapte, cum ar fi uciderea unor nevinovați sau foști infractori retrași din activitate. În dosarele fostei securități se găsesc chiar mărturii despre violarea fetei unui suspect în timp ce îi percheziționa casa. Cele mai sumbre pasaje se referă la tehnicile de interogatoriu ale comisarului. Spânzura lent suspecții, legat de picioare cu ziare, le înfășura ziare în jurul picioarelor, apoi turna petrol și le dădea foc, iar bătăile erau ceva obișnuit. Nici dovezile de corupție nu erau puține, comisarul de puține ori însușindu-și bunuri și bani ale celor anchetați. Iată ce este menționat, sinistru, urât, groaznic, într-unul dintre procesele verbale de interogatoriu ale colonelului Tudor Sepeanu, fostul șef al Securității București. În biroul lui Alimănescu din prefectura Poliției Capitalei, pereții erau murdari de sânge și ornați din loc în loc cu obiecte, bice, cătușe, arme. Cele folosea la torturarea în ancheta celor pe care aresta atât în sertarele mesei de lucru, cât și pe masă se afla o serie întreagă de obiecte de valoare, bijuterii și aur, dar și bani. După anchetă, comisarul a fost închis la Făgăraș, penitenciarul pentru polițiști indezirabili, pentru o perioadă de 2 ani. Motivul indicat e evident fals, neîndeplinirea sarcinilor de serviciu și divulgarea secretului de stat. Eliberat, lucrează ca gestionar al unui bir de tutun în zona pieței Dorobanți din București. Se pare că și în această perioadă securitatea l-a folosit ca asasin într-o operațiune de execuție a unor deținuți. Vânat însă în continuare de foștii săi colegi, este arestat din nou sub pretextul unor nereguli în gestiune. Ulterior, pentru o perioadă, este menționat ca fiind deținut la Canal. Într-un final, că așa se termină poveștile astea urâte cu astfel de monștri, a fost azvârlit din trenul care îl transfera din tabăra de muncă forțată într-un penitenciar. S-a spus că a vrut să fugă de sub escort. Una din expresiile, ironia soartei, folosită cel mai des în rapoartele lui Alimănescu atunci când vrea să justifice moartea unui arestat. Actul de deces este datat 1959. Nici cel care patronase toate crimele făcute în numele clasei muncitoare, ministrul de interne Teohar Georgescu, nu-și termină mandatul prea ușor. Epurat de Gheorghiu Dej în 1952, odată cu gruparea celorlalți comuniști veniți de la Moscova, Ana Paucăr și Vasile Luca, în același an, pe 18 februarie, i-a arestat. Ca să vedeți ce acuză a fost, deviere de dreapta. Este anchetat dur, timp de 3 ani, de foștii săi subalterni, scapă ca prin urechile acului de pușcărie sau chiar de execuție. Fostul lui ucenic tipograf îi se dă un post călduț de director la întreprinderea poligrafică din București. Este reabilitat după venirea la conducerea PCR a unui alt ucenic, decismar de data aceasta, Nicolae Ceaușescu. Este numit membru candidat al Comitetului Central, titulatura pe care o menține până în 74, a decedat liniștit în patul său pe 31 ianuarie 1976 la București. Putem presupune că a văzut primele filme cu comisar făcute de Sergiu Nicolaescu. Ei bine, să vorbim și despre asta, că noi de acolo știm poveștile astea polițiste. Seria de filme polițiste, făcută în anii 70 de regizorul Sergiu Nicolaescu, a preluat mitul eroului care scapă țara de gangster. Deși scenariile sunt niște falsificări grosolane ale istoriei, producțiile au rulat ani în șir cu sele pline și, culmea, sunt difuzate chiar și în ziua de azi de unele televiziuni. După 1990, regizorul și protagonistul respectivelor pelicule a recunoscut că personajul său este inspirat de figura lui Alimănescu, cât și cea a unchiului său, comisarul șef Gheorghe Cambrea, care a făcut parte din Brigada Fulger. Seria filmelor cu comisarul Miclovan a debutat în 1972. Scenaristul primului film din seria Comisarul a fost scriitorul Titus Popovici, unul din cei mai talentați propagandiști ai vremurilor. În povestire este introdus și personajul unui comisar comunist jucat de Ilarion Ciobanul. În finalul primului film, cu mâinile curate, Miclovan este ucis. Al doilea film, Ultimul Cartuș, are ca personaj principal doar pe cel jucat de Ciobanu. Orgolios, Nicolaescu vrea să readucă în scenariu pe comisarul jucat de el, certându-se cu Titu Popovici, care renunță să mai scrie scenariu. Astfel urmează 2 serii. Una cu mai puțin succes despre aventurile comisarului Roman, alta despre un comisar cu numele Moldovan, jucat evident de Sergiu Nicolaescu. Nici măcar din cinematografia comunistă nu lipsesc, iată, jocurile de culise, intrigile și aranjamentele. Noroc că în cazul acesta cineaștii propagandiști folosesc doar arme de butaforie. Însă, vorbele comisarului Alimănescu, preluate și popularizate mai întâi de presa vremii, apoi de filmele comuniste, s-au păstrat până astăzi. Astfel, lista informatorilor poliției li se spune limbă,
Îl mai țineți minte pe Jean Constantin din filmele cu Nicolescu. Iar replica, dacă îmi permiteți. Fac recurs la recuzită pentru replica mâinile sus, cine mișcă, nu mai mișcă. Astăzi este folosită chiar și în jocurile de copii. Una dintre replicile din filmele lui Nicolescu, folosite în bășcălie de fostul președinte Traian Băsescu la alegerile prezidențiale din 2009, se potrivește perfect ca epilog. Un fleac, i-am ciuruit. Vă las să-l ascultați și pe Sergiu Nicolescu. Un fleac, m-au ciurit.